Mani, bravo! Cred că de-abia acum începe să vă bată, dar nu contează. Da? Apasă Nu, nu, nu. Fă cum ați făcut prima oară. Cu A, da? Cine e în dreapta cu roșu? Cu roșii, Marinela. Vezi că Marinela, trebuie să te duci mai jos, mai jos. Așa, mai jos, mai jos. Până pe A ăla. Și dai click Hai, pe dai A. click. Așa, da. Și acum dați. Hai! Dai mai te bagi. Dai în cap, dai, dai. Unde ești, Mani? Jos, în apă. Ce ne dăm cum am dat eu? Nu, eu am dat. Păi eu sunt ăla, mă! Eu sunt, mă! Apăsați pe ea. Stai, Manuel, apasă pe A. Mâna. Mâna ta. Ia, satură-te! Iuhu! Vezi că dacă ții pe B, blochează. Păi, ia fă tu din asta așa, uite că o fac cu manevra, tu cu ce faci? Că tu ești aia care a căzut în apă. Păi tu nu înțelegi că ăla bărbații sunt eu? Dă-i și așa și dă-i și așa.